Nu, acum dacă nu, faceți nu, nu, canalizare. absolut, absolut, absolut. Deci nu, canalizarea vine pe margine, Margine. pe lângă asta. Asta nu. Bani de cofinanțare, că astea sunt probleme Bani de la niște cofinanțare, da, comune cu venituri sunt mici. într-adevăr. Acum sperăm că o să rezolvăm și banii de cofinanțare. Sigur că sunt destui bani și pentru cofinanțare, că vă dați seama că la o valoare de 100 și ceva de miliarde, de asta suntem și noi la cofinanțare cu vreo 25 de miliarde de lei pentru cofinanțare. Sigur că am luat legătura și avem promisiuni că o să fim ajutați tot prin... Deci sunt asigurați de guvern, acum să găsim banca care este asta, deci să ne Să vă acordăm acorde împrumutul. împrumutul. Sperăm să fie bine, sperăm să nu avem probleme la licitație. Aici vreau să ajung. Licitațiile de obște sunt contestate. Da. Cam asta e problema. Sunt foarte multe firme, vin la licitație, depun caietul de sarcini și apoi dacă nu câștigă, contestă licitația, oprind practic procesul ăsta și nu se gândesc la dezvoltarea localității, la oameni, nu se gândesc decât cum să conteste, cum să pună piedici. Da, din păcate așa e. Am discutat și cu colegi care au trecut și care au mai prins acest proiect. Noi suntem totuși printre cei norocoși că la proiectarea tehnică n-am avut contestații, deci terminată. Să sperăm că nu vom avea nici aici, fiindcă, așa cum a spus dumneavoastră, sunt multe firme care, de dragul de a face contestații și de a încurca, vin așa numai ca asta. Sigur că vă dați seama că vin firme. Noi acum avem experiență că mai făcut licitații, vin cu niște sume foarte mici, deci sunt niște lucruri extraordinar de grele, fiindcă dacă îmi vine o firmă de la 2 milioane jumate, deci proiectul e 2 milioane jumate făcut pentru această lucrare, vă dați seama dacă vine o firmă la 1 milion jumate de euro. Deci eu, de sublicitație, eu pierd 1 milion de euro, așa să duc pe apa sâmbetei, că vrea să câștige lucrarea. Și atunci, sigur că mă întreb și eu, dacă ăla vine cu 1 milion jumate față de 2 milioane jumate de euro, oare cum termină la mie lucrarea? Ori face lucru de calitate proastă. Bagă NCS-uri. Exact, dar din ăsta aici, la ăsta nu mai îi permis. Deci cu fonduri europene nu mai se permite cu... Păi înseamnă că a greșit cineva la evaluarea lucrării, dacă lor le-a ieșit cu 1 milion mai ieftin. Deci nu? ei vin, eu tocmai de asta spun, vin la niște prețuri ca să câștige lucrarea. Și din păcate și că există, de exemplu, se face un punctaj de 100 de puncte, să zicem, din 100 de puncte, 60% reprezintă prețul. Deci vă dați seama, partea cea mai mare. Și după aia, criteriile tehnice și alte care asta, durată de execuție, dar primează prețul. Și sigur că care vine cu prețul cel mai mic și ăsta, dacă îl contești, nu prea ai cum să-l contești, că degeaba îi găsești că, domne, la tehnic nu știu ce are și nu știu ce. El vine, domnule, eu am venit cu prețul cel mai mic. De ce mai contestat? Mă întreb și am discutat cu mulți care ăsta și au rămas cu lucrarea, ori că au rămas cu lucrarea neterminată, ori de prostă calitate. Nu există. Sigur, aici trebuia să intervină guvernul și să pună să ia niște măsuri și să nu permită deci așa ceva. Să ia niște măsuri împotriva acestor oameni care vin, acestor firme care vin la un preț așa mic și așa de dragoste asta. Și atunci ajungi cu ei la contestații, mai mână o lună, două, ajungi până la curtea de apel, până asta, deci să te judeci cu ei, exact, și să întinde lucrarea și pierdem fondurile și ăsta, că ăștia sunt pe perioadă de 3 ani. Vă dați seama că am semnat în 2010, am semnat contractul de finanțare, în 2011 suntem deja. Deci au trecut un an numai cu lucrările
cu Proiectul. hârțogării, cu proiecte, cu tot și asta. Și acum ar trebui să ne apucăm la asta, că mai sunt 2 ani. Aveți proiecte suficiente pentru a atrage bani, să zicem, de la finanțările guvernamentale? Că toată lumea spune că primarii nu fac proiecte. Am făcut proiecte, am proiecte depuse pe școli, am un proiect depus pe extindere de școală Huzasău, fiindcă mai nou, deci vrea să se aducă din satele Deci comasa școlile? Da, pentru comasare. Și am ridicat problema și la nivel de județ, la nivel central, am făcut un proiect pentru extindere, pentru construirea de săli, nu avem spațiu și asta, și așa din fondurile proprii am făcut încă 2 săli de clasă, că aduceam copiii mici la școală după masă, așa că am făcut 2 săli de clasă din bugetul local. Vă dați seama că e totuși o investiție de 1 miliard de lei și la potențialul nostru, la ăsta că nu suntem, v-am spus, economic grozav, că nu avem nu știu ce investitori în comună. Și deci am proiecte, cum v-am spus, am proiecte pe 10.000 de kilometri, 10.000 de kilometri pentru 5 km de modernizare străzi, Huzasău și Miersig. Am proiect deci pentru școală, am un proiect pentru un parc fotovoltaic, deci se lucrează la cererea de finanțare. Deci și aici e o treabă extraordinară, că vă dați seama măcar iluminatul public, vă rezolvați. Exact, iluminatul public și iluminatul și instituțiile publice. Pentru instituții publice. Și asta e o treabă extraordinară, dacă am putea să rezolvăm și asta. Vorbim despre celelalte proiecte imediat după o pauză. Da, am revenit, domnule primar. Vorbeam despre parcul fotovoltaic. O chestiune, o investiție care vă ajută foarte mult în ceea ce privește independența energetică la nivel de cheltuieli publice. Da, într-adevăr. Și e o lucrare care vă dați seama că e finanțată tot din bani europeni, deci cofinanțarea, deci ce ne costă pe noi, deci 1.250.000.000 în bani vechi, deci 125.000. Deci e o... Cât plătiți iluminat public acum? Iluminat public plătim acum în jur de 60-70 de milioane pe lună. Deci 70 de milioane pe lună, vă dați seama că... 40 de milioane pe an. Exact, până la deci 1 miliard. Deci în 2 ani vă amortizați. Până la 1 miliard. Într-un an jumate amortizăm iluminatul public, nepunând la socoteală celelalte cheltuieli cu întreținerea, cu curentul care îl consumăm la școli, la primării. Păi da, factura asta vă ajută până la urmă. Exact. Deci asta ați rezolvat-o. Ce altă resursă mai aveți? Pentru că pentru investitor vorbesc. Deci dacă vine investitorul și spune așa, vreau să investesc, să fac nu știu ce, o fabrică. Da. Din păcate, deci vă spun, eu am fost omul care am umblat să-i atrag investitorii și le-am oferit toate condițiile. Vedeți și dumneavoastră și asta și din prezentare și cum ați văzut și asta, avem terenuri, avem 10.000 de hectare, deci foarte deci ar fi loc. Ar fi loc, din care 6.500 teren arabil, deci am căutat ca să aduc investitori în comună. Deci în agricultură, zootehnie, pe partea asta? Sau peste tot. Din păcate, și vă spun, am avut discuții cu mai mulți investitori, prima întrebare a fost și pe ce drum ne situăm. Drumul județean. Ei, dacă era drumul național și ăsta automat venea. Da, nu e așa departe de drumul național. Tocmai asta am zis și eu, că e la Leș, deci e drumul național. Și au venit... au început să facă ceva,
mulți, tot din cauza banilor, din cauza că majoritatea acum vin și asta și ei lucră pe bani europeni, că nu au bani și asta, deci pe proiecte, pe asta, și la fel ca și noi, și asta întâmpină greutăți cu proiectele. Sigur, avem investitori mai mici, deci care le-am concesionat teren la Miersig pentru zootehnie, și-au construit oamenii hale pentru creșterea puilor de carne, dar investitori care cresc la 4.000-4.500, cel mai mare 10.000 de capete într-o serie. E un investitor care are și ferma de la Păușa, care i-am concesionat 10 hectare, vrea să facă 23, deci toate proiectele sunt în derulare, 23 de hale tot de pui de carne cu un micro-FNC-ul. Deja a venit la noi și e aprobată investiția, deci trebuie să înceapă lucrările. Sigur că ar fi o treabă extraordinară și pentru tinerii din localitate. Locuri de muncă, ar fi nu? cel puțin 20-30 de locuri de muncă, ar fi 20-30 de tineri care s-ar mai așeza la țară, deci n-ar mai pleca. N-ar mai face navetă la Există Oradea. o problemă din acest punct de vedere al populației comunei, emigrația asta spre oraș? Există și a fost problemă datorită faptului că oamenii, dacă au văzut că nu au ce lucrare, nu au locuri de muncă, sigur că unități economice nu au fost, deci așa, să lucreze. Deci singura speranță era agricultura, dar din păcate și agricultura au abandonat-o și atunci oamenii au plecat. Așa cum... Deci nenorocul nostru, deși, vă spun, am umblat după investitori, de-abia acum am terenul deci nelucrat, deci atâta suprafață nelucrată în toate satele, că au venit tot felul de șmecheri din ăștia care să ia pământ, să-l nu știu ce, să-l vândă, deci nu cu intenții de a lucra, de a face pentru om ceva și asta, deci să nu producă, să comercializeze. Samsari imobiliare. Samsare, exact, care... Deci n-ați făcut intravilan din terenuri ca să creșteți valoarea. Nu. Și problema acum, de un an de zile, a venit o firmă, dacă pot să-i spun numele, de la Biarea, firma Sadelio, niște oameni foarte serioși care deja au cultivat o suprafață destul de mare, la 1000 de hectare din terenul agricol Usasău și Fonău. Producție foarte bună, sigur lucrează oamenii cu niște scule performante. Chiar zilele astea au terminat de recoltat grâu, oamenii sunt foarte mulțumiți, cei ce au dat în arendă, că lucrează în arendă, au făcut oamenii contract pe 6 ani de zile și le-au dat produse, le-au dat grâu, le-au dat 400 de kilograme la început de grâu, de kilograme de 400 de kilograme, da. Ori 7 lei care e acum și asta totuși iese undeva destul de bine, decât să-l las în paragină și să crească... Deci, practic aveți foarte mult teren și nu prea stă nelucrat. Da, stă nelucrat. Deci... Din acest punct de vedere, concesiunile sunt binevenite. Concesiunile sunt binevenite și, sigur, să fie oameni serioși. Deci aici, deci că sunt mulți... Și cum îi selectați? Selectați la ochi. La ochi, nu știi până ăsta, avem totuși ăsta că le dăm în concesiune și cei care vrea să facă, de exemplu, ferme sau ăsta, facem un contract cu ei și într-un an de zile trebuie să arate ceva, deci că au pornit construcția, au pornit fundație, adică sigur într-un an da, facilități le asigurați ceva? Am asigurat facilități, deci inclusiv... la plata unor taxe, reducere de... Exact, toate,
din primărie ce se poate elibera, certificat de urbanism, deci tot care asta ca să vină să facă la prețuri, că prețurile nu sunt niște prețuri enorme la noi, deci valoarea terenului la noi nu e mare, prețul de piață a unui